Bună dimineața! Azi este 31 decembrie. O să fie o zi specială, nu neapărat datorită anului nou, ci datorită faptului că astăzi, în sfârșit, o să ne luăm timp să vizităm Havana. Începem cu istoria Havanei, o să vizităm două forturi care au fost construite de spanioli pentru a apăra portul de aici din Havana. O să continuăm prin a lua la picior faleza Havanei la Oceanul Atlantic. Mergem să bem un cocktail la faimosul Hotel Național de Cuba, un hotel care a fost perindat de foarte multe personalități de-a lungul anilor, un hotel cu o foarte mare istorie și încărcătură. Iar sper eu, la finalul zilei, o să vizităm inclusiv la Plața de la Revolución, unde se găsește faimoasa imagine a lui Che la o scară imensă pe fațada unui bloc. Toate astea plus multe altele o să le facem astăzi. Castillo de Moro? No? I can cross for the tunnel, my lady. Ah, Cannot okay. cross. We have around to the bay. I understand. You take it the yellow cab. Do you know like the price that we should pay approximately? I don't know. You don't know. You want to pay maybe 15. 15. Or go there. In this car it's possible for 15. I understand. But the yellow cab is more expensive. More expensive. Ok, gracias. Castillo del Muro, ¿qué? 10. Hola, el precio por Castillo del Moro, Only go for this $15. el precio para Castello del Moro. Castello Only del go. Moro, Only go. Castello. go? Si. And 20. un precio? 15. Hai cu ăla cu 10 și gata. atunci. Gracias. Castello del Moro. Only go. Only go is 25. Thank you. Ce diferențe mari de preț. 10, 15, 25. 10? Ce? 10? Sí. Mergem cu... Vamos. Am luat până la urmă un taxi normal galben. Găsisem cu mașină de epocă cu $15, dar distanța e foarte mică, e undeva la 3 km, adică prețul oricum e mare și așa. La aia clasică plăteai foarte mult, că nu, vai doamne, e mașină clasică. Puteam să mergem și cu aia verde, mai știi care zic, care o văzut Nu mai contează. Și am ajuns la primul nostru obiectiv pe ziua de astăzi, după cum ziceam, $10 ai văzut și tu, cam multicel, cam scump, pentru un drum de 5 minute cu mașina, 3-4 km, dar asta este. În schimb, ce văd în fața ochilor, deja este splendid și îmi încântă privirea. Fiți atenți! Where is my Cuba Libre? Where is my señorita? Where is my Cuba Libre? Where is my señorita? Where is my Cuba Libre? Where is my revolución? Where is my señorita? To be my companion. Where is my Che Guevara? El Castillo de los Tres Reyes del Moro este prima fortăreață construită în Havana pentru a apăra portul Havanei. O fortăreață construită de spanioli în anii 1549 până în 1616. Avea o importanță strategică extraordinar de mare pentru că ea apăra exact gura de intrare în portul Havanei. În spatele meu este Oceanul Atlantic și absolut toate navele care trebuiau să intre în Havana trebuiau să treacă prin această bucățică de apă de aici. Pe vremea respectivă existau foarte mulți pirați, exista o foarte mare rivalitate între spanioli, englezi, francezi, olandezi și așa mai departe și era foarte important ca Havana să fie apărată. De ce Havana? Pentru că Havana, la momentul respectiv, după orașele din Spania, ca și importanță, Havana era pe locul 2 și cu siguranță aici în Caraibe era printre cele mai importante orașe. O să vedem că mai târziu s-au hotărât să mai construiască încă unul la câțiva kilometri în direcția aceea, dar ăla o să-l vizităm un pic mai târziu. Pe lângă tunurile
care erau folosite împotriva navelor care intrau în portul Havanei. În trecut exista inclusiv un lanț foarte mare tras perpendicular pe intrarea în port, iar lanțul respectiv era folosit pentru a bloca accesul navelor. Where is my Cuba libre? Where is my revolución? Where is my señorita? To be my companion. Where is my Cuba libre? Where is my revolución? Where is my señorita? To be my companion. În interior avem și un mic muzeu despre istoria fortului, istoria cuceririlor spaniole în zona Caraibelor, despre zahărul din Cuba și cultura acestuia, Havana, de ce era importantă și așa mai departe. Cam asta în mare, cu Castelo de les Tres Reyes del Moro. 200 de cupi ca să intri, un preț foarte mic. Un castel extraordinar de frumos. Uitați-vă în spate. Și castelul nu e foarte mare, dar are niște priveliști superbe. Mergem să vizităm cealaltă fortăreață. Din câte știu, este a doua fortăreață construită pentru a apăra portul Havanei și a fost ridicată în secolul XVIII. Dar mai multe o să vedem acolo. Până atunci, numai bine! Where is my Cuba libre? Where is my señorita? Where is my Cuba libre? Where is my señorita? To be my companion. Where is my Cuba libre? To be my companion. Cel de-al doilea fort pe care îl vizităm astăzi se cheamă Fortăreața de San Carlo la Cabanas. Este o fortăreață spaniolă construită în secolul XVIII de data asta, la aproximativ 800, un kilometru de Castelul de Moro, pe care tocmai l-am vizitat. Și în anul 1982, aceste două fortărețe au intrat în patrimoniul UNESCO, făcând parte din centrul vechi, centrul istoric al Havanei. Where is my Che Guevara? I is printed on your shirt. I was his Sancho Pancho, my friend. We went to the desert. Where is Frankie Zapata? To save motherers than me. For my daily patata, I'd rather choose the meat. Where is my Castaneda? And the spirit he believes. While I'm on my camino, I'll make sure that I leave. Se vede deja că avem de-a face cu un fort de data asta și nu cu un castel, pentru că în primul și în primul rând este mult mai mare și e stilul acela de baracă militară. Un lucru fain de cum se vede celălalt castel.
Construcția fortului La Cabana a început în anul 1763, imediat după ce castelul de Moro a fost înapoiat Spaniei. În anul 1762, englezii au reușit să captureze castelul și automat să controleze portul Havanei, iar în Paris a fost un armistițiu care înapoia Havana și portul, precum și castelul Spaniei. Regele și-a dat seama că este foarte ușor ca o invazie pe pământ să vină și să captureze Havana și astfel s-a ordonat construcția celui de-al doilea fort. Where is my Che Guevara? Hola! Hola! Chiar și pentru soldați aici în Cuba astăzi va fi anul nou, deci până și ei se distrează, chiar dacă sunt în post, stăteau și ascultau muzică. Asta a fost și cu fortăreața La Cabana. Și după tine, care a fost mai fain? Castelul del Moro sau fortăreața? Parcă mi-a plăcut mai mult fortăreața. De ce? Nu știu, e fortăreață, mai aerisită, mai Mai mare? mare, mai... Baracă militară. Bine, Da. ce-i drept e și mai nouă și automat e și mai bine păstrată. Castelul, într-adevăr, era mai înghesuit. Ca priveliște amândouă au priveliștea extraordinar de faină. N-aș putea zice că unul e mai fain ca altul. Da, clar, fortăreața e mult mai mare, dar cred că merită vizitate la pachet, nu? Clar, sunt Adică- și foarte aproape. Da. Ok, trebuie să găsim un taxi acum și să-i dăm înapoi spre centrul Havanei. Zic eu spre Piața Revoluției. Să vedem cum găsim taxiul între timp. He didn't walk up with that how you doing when he came in. He said there's a lot of girls I can do it, but I can't with them. I do it forever in a minute. That summer night, and Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. Plața de la Revoluțion și cred că cuvintele nu o pot descrie. Just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta. Up like a traffic jam. With the pay that girl like Uncle Sam. He go, hey, make it on me. Shout the craving on me, get the eating on me. Damn, shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range that beat. Monumentul dedicat lui José Martí. Faimoasa poză cu Che Guevara. Iar aici îl avem pe Camil Cienfuegos. Uitați cum face Bianca când vrea neapărat o poză. Câtă viteză poate exista în acel fizic. Vrea neapărat poză cu Che. Am terminat și cu Plața de la Revoluțion și acum îi dăm în jos înapoi spre mare până la Hotel Național.
ce blocuri au, uite, mult mai... Oameni mai cu bani, cred că în partea asta. Nu știu dacă sunt oameni mai cu bani, cred că sunt blocurile mai noi, că sunt comuniste. Alea de acolo sunt construite, din centru sunt construite de americani, de probabil, știi? Și de spanioli și sunt mult mai vechi și de aia. Deși, da, aici parcă sunt mai întreținute. Da, e o zonă altceva. mai ok. Universitatea din Havana. Bineînțeles, cea mai mare universitate de aici, din Cuba. Și în sfârșit, după 40 de minute de mers pe jos, ajungem la Hotel Național. Intrăm să bem un cocktail la restaurant și o să povestesc un pic despre istoria acestui hotel. Nu știu dacă se văd prețurile, dar de exemplu o cameră dublă pentru o noapte costă vreo 43.000 de pesos. Aia înseamnă 100 și ceva de dolari ca să stai într-o cameră normală aici în Hotel Național. Nu este un preț extraordinar de mare, părerea mea, ținând cont că te afli unde te afli. Și istoria din spatele acestui hotel. Pe peretele ăsta arată toate personalitățile care au vizitat Hotel Național de Cuba și camerele unde au stat. De exemplu, avem pe Winston Churchill, care a stat la camera 240, Walt Disney, camera 445, avem Frank Sinatra la 225 și multe alte personalități. Fiecare personalitate care a vizitat hotelul și ce prefera ca și mâncare. Uite, până și Paris Hilton a fost aici. Uite, actorul ăsta, Kevin Spacey. Da, foarte multe personalități, într-adevăr. Uite, și Maradona. Îmi placea pizza cu jambon și ciroso. Uite, Ed Harris. Să vedem cum arată cea mai curată baie din Cuba. Pentru că până acum toate băile pe care le-am văzut erau... Da, nu se compară. Adică, în primul rând, ai hârtie igienică. Și, în al doilea rând, sunt convins că curge apa la robinet. Da, curge apa la robinet. O mare realizare pentru băile de aici. I've got the blues, gonna read about you. Sunday news, what's your story, what's your jive? You're never gonna leave this earth alive. Don't drink and jive. Trebuie să urcăm și cu liftul. Doi, câteva etaje. La 8. Mă duci la ultimul etaj. Să vedem și noi ce view au. Până și liftul este vechi. Păstrat ca și... Da, păstrat e... Și pe jos e mochetuță. moale și pufos. Cam așa arată un etaj din Hotelul Național. Cred că a venit timpul să vedem un pic și exteriorul și să bem un cocktail, pentru că deja suntem însetați. Și ia priviți afară. Ce părere? Ce să mai zic, dai seama. Hai să bem un mojito ceva. No matter where you come from, if you're on Linux Avenue,
Hai să vă mai arăt unul din motivele pentru care mie nu mi-a plăcut Varadero. Deci suntem la Hotel Național, pe terasă și ăsta e meniul. Și vă arăt simplu. Un sandwich, da, cu carne de porc, sandwich cuban, 1200 de cupi. În Varadero, la un restaurant oarecare pe stradă, era 1500 de cupi. Cocktailuri, ne uităm la o Cuba Libre, 750 de cupi. Un mojito la fel, 750 de cupi. Iar în Varadero era în jur de 900.000 de cupi un cocktail. Și nu se compară nici ca priveliște, nici ca servire, nici ca nimic. Acolo totul este mult, mult mai turistic. Am văzut deja că hotelul a găzduit de-a lungul timpului numeroase personalități internaționale. Nu are rost să le reamintim. Ce mai este important de știut despre acest hotel este că el are și o istorie sângeroasă, și anume în anul 1933, mai exact pe 2 și 3 septembrie, el a fost în centrul scenei Revoluției de stat ținută de Batista, om care urma să fie președintele Cubei la vremea respectivă. Ziceam că s-au dat niște bătălii foarte sângeroase și au ajuns să fie cunoscute chiar sub denumirea de Bătălia Havanei. Ora 3 și părăsim Hotel Național de Cuba. Am vrut să și mâncăm aici, din păcate am stat la masă vreo 15 minute, m-am dus de 2 ori la chelner să-i zic să vină să ne ia și nouă comanda. Nu știu care a fost șpilul, nu mai vrea să servească, închideau, habar n-am, pentru că am văzut că la un moment dat strângeau pernuțele de pe scaun. Din ce am văzut, nu este restaurantul hotelului, deci probabil e doar o altă firmă sau ceva. Oricum, hotelul foarte frumos și clădirea în sine și nu numai, toată ambianța super faină și te face efectiv să te simți nu ca un rege, să te simți ca o persoană importantă. Cel puțin mie așa mi-a creat impresia. Într-adevăr, sentimentul e de... Măi, eu oare ce caut pe aici? Ar fi prea mult pentru mine, cel puțin așa simt eu. Am fi stat să mâncăm aici, îmi pare rău că n-am stat să și mâncăm, dar asta e, l-am vizitat, e extraordinar. Da, prețurile, cel puțin pentru mâncare, nu mi se păreau deloc mari, erau decente, adică între 1000 și 2000 și ceva pentru o porție de mâncare, ceea ce mie mi se pare un preț decent. Acum planul este să mergem undeva să mâncăm, că efectiv murim de foame. 4 și un sfert și în sfârșit mâncăm și noi. Ca de obicei, eu mi-am luat rac pentru că mor după rac. Bibi și-a luat ceva pui, 2 cocktailuri, un mojito și un caipirosa și un trabuc cubanez adevărat. Nu ai cum să greșești cu așa ceva. După un trabuc bun, trebuie să și spui. Poftă bună!